puteți spune și mie de ce protestați aici? Protestez împotriva acestui trădător care a fost ales de străini și de securitate. Și misiunea lui este să dezbine România și să o împartă, să rămânem de la Drobeta până la Galați. Atât! Restul să fie a ungurilor, a rușilor, a bulgarilor. Noi avem în Serbia, avem Timocu, avem în Bulgaria cele 3 județe, avem în Ucraina, ce avem sudul Moldovei, Bucovina. Și pentru protestăm să cadă Iohannis și voi copiii care n-ați avut timp să faceți istorie, să învățați că sunteți manipulați. Deci ține minte ce spun, sunteți manipulați pentru că nu știți istoria țării. Voi credeți că dacă lucrați la multinaționale sunteți corporatiști? Nu sunteți slugi la corporatiști. Dacă ați muncit pentru voi, pentru copiii voștri, ar fi un lucru bun. Dar voi munciți pentru niște corporatiști care declară profit zero și banii trimit în străinătate. Aici nu lasă nimic. Deci voi sunteți doar sclavi. Așa veți fi dacă nu veți citi un pic istorie, dacă nu veți citi